Mamă, a ajuns jos, mă? Oprește-te! Aia a ajuns cu el. Frate! Uite-l aici! Vreau să sar. Dacă nu dai bani, te bat. Te bat dacă nu dai bani. Poate mă duc după el. Eu sar, deci eu sar. Hai, Nicu, hai! Poți să mă. Ia uzi ce zic. Ia vezi, mai chiuie, mai vorbesc. Deja când nu mă las să sar, n-am văzut în toată viața mea, n-am văzut. Tu mă vii săptămâna viitoare, nu vii, nu stai cu mine. Acum de ziua mea, acum sar. Așa. Îi dea drumul jos. M-am pus la ce scoata. Nu se mai termina, frate. Da, la o aripă. Mai e stare să mai ridice, să tragă? Păi nu că dă drumul jos, dar îi zicea că trebuie să ridice de... De aia, portocalii. Hai că sar. Da. Al doilea. Ia adâncime, mă, ridice mici. Ia uite. Și acum lasă jos ca să afația să vină capul. Domnul Nicu, e gata să ridici. Nu, lasă jos acum ca să agați că lasă jos. Da, mă, lasă jos și să duce și ele acum mașină. Nu, a zis că vine deja dar și la de jos. Nu am că ridică. Băi, ia cu o aripă. Aripă tare.